Te salut și spun bine ai venit! Radu Holzer este numele meu și astăzi suntem în ziua a 6-a din provocarea de 30 de zile să vedem câți bani putem să facem pe TradingView cu tranzacții virtuale și cu bani virtuali. Avem $100.000 cu care să tranzacționăm și să vedem cum merg treburile și dacă funcționează această strategie. O să începem cu indicatorul de teamă și lăcomie. Astăzi vedem că avem o teamă de 26% comparativ cu ieri, care a fost de 30%. Da? De ce avem un nivel de teamă mai ridicat astăzi? Nu știm. FOMO, da, panică, lumea așteaptă să vină americanii să anunțe criza economică, recesiunea și așa mai departe. Dacă o să mergem pe Coin Market Cap, vom vedea că și lichiditatea din piață a scăzut comparativ cu ieri. Ieri am avut 1 trilion 20 și ceva, astăzi avem sub 1 trilion. Dominanța Bitcoin este la 41,6%, iar Ethereum 17,9%. O să mergem pe charturi să vedem ce se întâmplă. Pe weekly vedem că am început a doua săptămână cu verde, dar suntem doar în a doua zi din săptămână. Pe acești indicatori, dacă să uităm pe weekly, vedem că Stochastic RSI-ul dă semne că reînvie, iar RSI-ul încă e nehotărât, încă se târăște și nu vrea să ia inițiativă. Dacă o să mergem pe daily vom vedea că prețul dorește să rupă suportul acesta care reprezintă Moving Average 100, adică prețul mediu pe 100 de zile, dar are două nivele de suport puternic aici, este și 200 Moving Average-ul, da, și este și 20 Moving Average-ul, da, linia galbenă. Deci avem șanse ca prețul să rămână în această zonă. Dacă nu va ține această zonă de suport, clar prețul va coborî la următorul nivel care este 19.000. De asemenea, aici, în zona aceasta, avem și 200 moving average pe 4 ore. Da? Deci avem o zonă foarte, foarte puternică de suport. Cine știe, o să o țină, nu o să o țină, vom vedea ce o să se întâmple până mâine. Să vedem ce se întâmplă și pe restul de timeframe-uri. Pe o oră vedem că indicatorii sunt jos, deci prețul ar avea șanse să aibă un bounce, cel puțin până la prețul mediu pe 100 de zile. Pe o oră suntem sub indicatori, am avut dead cross, am început practic o mică corecție. Eu am și deschis o tranzacție pe futures pe un timeframe de 30 de minute. Am să-ți arăt despre ce este vorba chiar aici. Da? Am cumpărat în zona aceasta, da? Și am deschis o poziție long cu take profit în zona aceasta și cu stop loss în zona aceasta. Pe futures și pe Ethereum de asemenea am deschis, doar că pe Ethereum am deschis o poziție short, adică am zis că prețul o să scadă și o să ajungă în această zonă, iar stop loss-ul l-am setat foarte, foarte sus. De ce am făcut această mișcare? Deoarece pe un time frame mare de 4 ore sau pe un time frame de o zi, da, pe o zi vedem, practic prețul, din punctul meu de vedere, o să vrea să coboare și să atingă cel puțin 20 moving average, linia această portocalie, dar n-a atins-o de mult, acum are o corecție și de obicei prețul coboară și atinge acest nivel. Da? Am setat stop loss un pic mai sus, să încerc să nu fiu lichidat dacă prețul are un bounce. Da? Din punctul meu de vedere, Ethereum o să aibă o scădere deoarece nu a prea respectat ceea ce a făcut Bitcoin. Dacă suntem pe Bitcoin, da, vedem că are un alt fel de tipar, doar să închid aceste desene. Da, el deja a atins 20 moving average și 100 moving average, pe când Ethereum urmează să le atingă. Da? Bun. Mai departe, ca și poziții, ieri am deschis niște poziții că ziceam că o să țin la curent și cu lucrurile acestea. Am fost lichidat de 2 ori, nu am pierdut așa de mulți bani.
încă avem 105.957, da? Am deschis o poziție aici și am pus take profit în zona aceasta, dar am fost lichidat aici, că am pus stop loss, după care am deschis un short aici, iar cred că aici am încasat profit, nu mai știu. Oricum, ideea e că a fost lichidat de 2 ori ieri, deci ieri nu am încasat deloc profit, doar am pierdut am învățat, să zic așa, niște lecții. Bun, acest canal cred că a cam fost rupt, iar dacă a fost rupt vom avea o scădere și prețul o să caute să formeze un nou tipar pe care sperăm să-l identificăm cât de repede și să profităm de pe urma lui. Despre asta am vrut să vorbesc cu tine în acest video. Suntem în ziua 6-a. Nu știu dacă o să mai iau ceva trade-uri astăzi. Prefer să le iau doar în prima parte a zilei, după care să stau să văd ce face piața, în ce direcție merge. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să apeși butonul de like și de subscribe, iar dacă ai întrebări sau orice propuneri, te rog să lași un comentariu în secțiunea de comentarii. Până mâine, îți doresc succes și toate cele bune!